Bună dimineața! Și bine v-am regăsit! Bună dimineața! La un nou episod! E lumină și dimineață! Haide, hai să... Mamă, am ieșit din... Să închidem și ușa să nu ne tragă curentul. Bună dimineața tuturor! Bine ați revenit la matinal! Bine ați revenit la matinal! Astăzi e o formulă atipică. Da, și vreau să... facem ceva ce n-am mai făcut până în punctul ăsta al existenței noastre. Începem doar noi doi, singuri. Eu cu tine, tu cu mine, platoul, publicul și atât? Da. Și prima și prima dată vrem să vă spunem că și noi, ca toată lumea, în momentul în care ne trezim dimineața, deschidem telefoanele. Eu mai puțin pe TikTok, ceva mai recent mi se întâmplă treaba asta. Și dimineața și mai ales seara, când vrei să te culci și iei telefonul în mână și te uită Dumnezeu cu ochii în ecranul ăla, acolo, cum să te vii niciodată să întâmplă. Așa e, dar nu spun întâmplător TikTok, iar dacă nu e platforma mea preferată, totuși este cea mai tare platformă de social media la momentul actual și aș vrea să vedem și un material pe această temă. TikTok este cea mai populară aplicație în rândul publicului de sub 25 de ani din România, numărul de utilizatori crescând cu 70% în ultimii 2 ani. Potrivit estimărilor, TikTok are în România cel mult 3-4 milioane de useri care și-au creat conturi, dar este imposibil de spus ce pondere dintre acești useri intră foarte des. Probabil numărul conturilor care creează des conținut este de ordinul zecilor de mii sau cel mult undeva la 100 de mii. Aplicația TikTok este disponibilă în Europa din 2019, după ce Musical.ly a fost rebranduită cu numele TikTok. Sediul central este la Londra, iar biroul regional este la Varșovia. Rețeaua TikTok, celebră pentru videourile scurte, a izbutit să ajungă la 1 miliard în doar 5 ani. TikTok avea 300 de milioane de useri în 2018 și a trecut de 1 miliard acum un an. Nu există cifre oficiale, dar se estimează că Statele Unite au 140 de milioane de useri TikTok, Indonezia are 106 milioane și Brazilia 84 de milioane. Top 5 este completat de Mexic și Rusia, fiecare cu peste 50 de milioane de useri. Facebook a avut nevoie de aproape 9 ani să ajungă la 1 miliard de useri, Instagram a avut nevoie de 8 ani, iar WhatsApp de 7 ani. TikTok este o aplicație 100% vizuală unde au succes clipurile, să zicem, amuzante. A mizat pe faptul că tinerii nu au răbdarea să se uite la clipuri lungi, așa că a devenit super popular cu clipuri de câteva secunde care îți captează atenția. TikTok a venit la momentul potrivit pe piață și a speculat ce voiau tinerii să vadă. TikTok înseamnă libertate aproape deplină pentru mulți dintre fanii săi. Aplicația a generat o serie de trenduri, iar multele provocări lansate pe rețea, unele dintre ele periculoase, au adus userii noi și au generat multe clipuri virale. TikTok permite clipuri de până la 10 minute lungime, însă media duratei clipurilor urcate este de 2 minute și jumătate. Trebuie spus că doar o zecime dintre cei care au conturi TikTok postează vreodată ceva, așadar 90% dintre cei care intră pe rețea sunt utilizatori pasivi. Practic, consumă conținut într-o medie de o oră și jumătate pe zi, trecând mai rapid sau mai lent printre clipurile oferite de algoritmul extrem de eficient. Un studiu făcut în România arată că userii locali ai TikTok intră în proporție de 46% pentru a găsi diverse lucruri noi. În această dimineață e clar că nu ne comportăm ca de obicei și asta pentru că mai vrem să vă mai anunțăm ceva. Vom inaugura o rubrică amuzantă, zicem. Noi sperăm. Va fi și un battle, top 5 TikTok-uri ale săptămânii. Și îmi revine mie sarcina să arunc în aer primul TikTok din această rubrică. O să fie un battle, odată un TikTok de la mine, odată un TikTok de la Vali. Și vă invit să ne amuzăm puțin în această dimineață. Așa. Așa. Yes. Au! Parcă mă gândesc de două ori! Dragul de el! Dragul de el!
Doamne. Cam cum ți se pare? Săracu. Tu ai putea să faci asta? Cu pisicile? Nu, să conștientizezi pericolul din fața ta. No. Adică, băi, știi cumva, noi zicem că animalele nu gândesc la fel ca noi, dar cumva au și niște mecanisme așa care funcționează acolo. Super smart. Super smart. Dă mingea, hai că m-am răzgândit. Parcă n-aș mai vrea așa mult. Cumva, cred că ne-am ales în această dimineață animăluțe reprezentative, nu-i așa? Reprezentative? Da. Adică tu să mergi cățelul ăla. Da, eu sunt un fioros bulldog. Eu îmi doresc să schimb puțin paradigma așa și să Pitbull, un scuzați. Animal mai neobișnuit. Așa ca tine. Îmi trebuie o maimuțică. Și nu doar pe aia care stau în platou zilnic și fac emisiunea. Eram sigură. Uite mai mult. Nu cred. Deci uite cum îi face duș, e ireal, e incredibil. Dacă eu sunt maimuța din platou în dimineața asta, așa maimuță vreau să fiu, să mă răspețe cineva. Și uite cum o spală și fii atent, stai să se întinde. Uite-te la ea. Nu pot să cred. Dai cum s-a terminat. Nu cred. Îi dă și de mâncare. Nu. Joacă pe asta. Ole. Cum să ai așa ceva în casă? Nu, seamănă mai mult cu tine. Dar și cât costă una? Nici nu vreau să așa, mă gândesc. Așa, dă-mi un scor. 4.000 de euro. Mai jos un pic, dar pe acolo, tot cu mii, tot cu euro. Undeva la vreo două. Vrei să strângem amândoi banii și să ne luăm o maimuțică și o săptămână la tine și o săptămână la mine? Și mă rog, în timpul săptămânii când suntem împreună aici în platou, un platou, da. Eu am două pisici. Dar mă bag. Eu nu mai am animăluțe în momentul ăsta. Pe atunci poți să zici maimuța totală. Și o mai aduci la emisiune. Să fiu sau să o țin? Soții. Bine, o să poți, știi că se spune că și animalul ia din comportamentul stăpânului, dar și invers cumva, să fii pe la emisiune. Păi, cred că o să fie deja o similitudine între noi două. Mie mama îmi zicea Judy în copilărie, știe ea de ce cu siguranță. Dar, fericită e, mă. Da, aici seamănă mai mult cu tine. Seamănă mai mult cu mine? La ce? La zâmbet. La lobul urechii, eu nici n-am lobul urechii, de fapt. La mine urechea vine dreaptă, așa. Nici la urechi nu seamănă. La zâmbet. Uite, și cum închide așa ochii, e toată tu. O să faci o glumă din aia, că ne spălăm pe dinți la fel de des, sau? Nu, uite, mai este o glumă de făcut în direcția căsătoriei. O perioadă în care oamenii se întreabă să mă însor, să nu mă însor, să-mi trăiesc viața liniștit și fericit tot timpul, sau să mă... să pun... șaiba așa pe deget. Ia să vedem ce face domnișoara. Opa! Opa! Ce flash-uri și ea! A ales inteligent, domnișoara. S-a rezolvat, nu se poate. A ales absolut inteligent. Tu ce părere așa despre căsătorie, despre ideea asta? Am o părere foarte bună. Atâta timp cât oamenii se iubesc și sunt asumați în direcția în care vor să meargă împreună, n-am nicio problemă cu treaba asta. Am o problemă cu căsătoriile din conveniență. Că trebuie, că așa e normal, mama, că sfată bătrână, că mă vorbește vecina. Cu alea am o problemă, într-adevăr. Dar e foarte amuzant. Tu îți dai seama câtă muncă de montaj a făcut această domnișoară pentru acest clip? Tu îți dai seama? Da, cred că domnișoara are câteva zeci sute de mii de followers, adică pare genul de conținut foarte bine finisat. Mm-hmm, da. Și oricum, ideea, Lord of the Rings, așa cumva, foarte smart. E foarte așa ideea asta în spațiu social la noi, că, nu știu, căsătoria te leagă, te pune la mop, te pune la gratis, dar de fapt, așa, e o viață la fel ca și până atunci. Doar da? Că aveți una... Ești căsătorit? Și... Nu. Nici eu, vezi, nu putem să povestim, că nu știm despre ce e vorba. Mai dar acum e rândul tău. Nu știu cu ce o să bați acest clip. Mie mi se pare unul dintre cei mai bune. O să bat acest clip? Da. Ești pregătită? Nu. Doar uită-te și înțelegi tu ce vrei. Hai să vedem. Uită-te singur. Ia. Aoleu, încă plătesc. Stai, că n-a venit cea mai bună. Asta fură mâncarea. Ai răbdare, uită-te, cred că acum urmează aceea. Nu, asta, hai noroc. Noroc, sănătate. Aia care stă afară în grădină, uite-te la fața ei, te rog. Vai. Bătea vântul, săraca pisică bătea vântul. Cum e să idolatrizezi? Că toți avem idol, știi? Da. Dar chiar să ai tablou cu ei în casă, uite-te cum Chet se uită. Chet Armstrong. Hai că l-a ajutat și pe el. L-a lăsat și pe la mine. La finalul zilei, asta cântă. Ce a fost atât de drăguță. Partea aia, deci n-ai idee, când ai o zi obositoare, stresantă, ești, nu știu, cu gânduri negre, s-a întâmplat ceva în ziua n-am aia. N-am o problemă cu pisica, cu mâncarea, eu încă plătesc rate la plasmă și dacă mi s-ar întâmpla așa ceva,
Nu știu cum aș reacționa. Sunt blândețea întruchipată câteodată, dar nu tot timpul. Nu eu știu ce să zic. Am niște prieteni care au un televizor din acela de... Da, de-l car cu tirul când el e gigantic și se urcă pisicile pe el și face televizorul ca la cutremur și săracii simt așa cum ia un fior pe șia spinării de fiecare dată când se îndreaptă pisica doar cu privirea către televizorul, nu pot să-mi imaginez. Eu l-am prins de perete. Am ales varianta simplă, n-au cum să-l dărâme de acolo, e varianta cea mai bună. Bine. O să introducem încă o regulă a jocului, dar de săptămâna viitoare, pentru că am zis să vă luăm ușor. O să fie un battle și probabil că dacă vreți, veți avea posibilitatea să și votați cine a avut cele mai bune TikTok-uri. De dacă data aceasta... TikTok, cred că am putea să alegem care dintre noi de ultimul TikTok. Da? Facem o competiție. Hai să facem o competiție. Când facem noi de obicei? Vino încoace. Sau cum să ne apropiem? Hai. Două din trei? Două din trei. Stai să mă Două din trei. Ești gata? Ești pregătită? Știți de câte ori și-a luat-o? Atenție, regia, vă rog, zoom pe mâinile mele să nu se vadă. Adică să se înțeleagă dacă trișează Georgia care. Un picior în față, unul în spate, fii atent. Bun, lași, deci 3, 2, 1 și lași punem, da? Să vedem cine alege ultimul TikTok. Hai odată, că toată lumea știe regulile, zi! 3, 2, 1 și... 1-0 tu, 1-0 tu. Da, 2 din 3. 1, 2, 3 și... Nu, Ana, nu, bine, nu, nu! Se pune, nu se pune, da. Nu se pune! Da, am văzut! Așa face mereu. Așa face mereu. Nu deci e adevărat, 1-0 în continuare, da? 1-0 în continuare. Hai. 1, 2, 3 și... 1-1, da? 1, 2, 3 și... 2-1! Nu! 2-1, îmi pare rău. Hai, dă-l tu, bine fie! La revedere, fie. Dragilor, bine eu fie. Care ajungi TikTok în această dimineață. Hai să vedem o serie de perieturi așa mai neobișnuite. Asta e clasică. Aia, femeia s-a luat ca zic că îți dea duful acolo. Deci... Opa! Nu cred. Mă, ți-ai seama să mergi și tu liniștit pe stradă cu gândurile tale? Săracu de el! Leșin. Wow, astea din Ghivei sunt fabuloase. Băi, s-a ajuns să cazi dintr-o sperietură. S-a ținut între picioare. Asta da, bărbat. E riscant să sperii oameni cu câini. Jur că e riscant. Eu n-aș face treaba asta dacă aș vedea. Aia e de făcut. Deci omul acela care avea un câine efectiv de carton sau de ce era el și doar l-a îndreptat pe... Da, dar tu zici mă că e bun de plată, că i-a dat femeii mâncarea pe jos? Acolo nu știu cum să zic că a ieșit bine. Ești tu pe stradă cu gândurile tale, ești deschid, mergi pe casă, repede așa, poate după o zi mai stresantă, mai nu știu cum... Ce vreau să fac? De fapt să mi se întâmple, după ce fac niște cursuri de Krav Maga și se antrenează memoria musculară și pleacă ăsta micul așa din spate... Să plece în tufiș așa, în stângă. Da. Tu îți dai seama, dacă dai de unul care știe Krav Maga și a făcut câteva luni de cursuri și are niște reflexe, așa... Îți dai seama cât de nasul e să faci astfel de glume? Și asumi, frate, când le faci pe astea. Da, se poate, se prea poate. Aș vrea să ieșim puțin din această rubrică, sperând că v-a plăcut și că ne veți aștepta cu drag și săptămâna viitoare la acest battle pe care sper să-l câștig și eu la un moment dat. Și mă gândeam că ar fi foarte frumos, fiind weekend, să ne întoarcem cumva privirea și către lucrurile frumoase care se întâmplă în jurul nostru, către prietenii buni pe care îi avem, cum ar fi Florin Burescu. Iată, el este ambasador în acest an, an în care Asociația de Sprijin pentru Copii cu Dizabilități Fizice împlinește 32 de ani. Florin Burescu este reprezentantul și al nostru, putem să spunem, în cadrul acestui proiect. Ne bucurăm să-l vedem că susține astfel de inițiative drăguțe care ajută foarte mult oameni, poate chiar mai mult decât ne dăm noi seama. Și avem și câteva imagini de la eveniment, așa că vă invităm să le urmăriți. Urăm 32 de ani de activitate și ne dorim să facem parte dintr-o incluziune socială, pentru că și copiii sau tinerii cu dizabilități sunt oameni cu drepturi depline în societatea în care trăim cu toții. Avem foarte multe, foarte multe surprize pentru ei, vor fi artiști consacrați care le vor încânta aici și le vor cânta. Va fi o prezentare de modă în fotolii rulante cu modele cu dizabilități, dar ca să creăm și efectul de incluziune socială, va fi și
o agenție de fotomodele profesionistă care va defila alături de fetele noastre cu dizabilități. Asociația de Sprijin a Copiilor cu Handicap Fizic România este o asociație care a fost formată în anul 1990. În momentul de față avem peste 1500 de copii cuprinși în programele noastre de recuperare, în proiectele pe care le facem an de an, la mare, la munte, pentru că ne dorim ca ei să se bucure nu doar de recuperările și de serviciile pe care noi le oferim în cadrul centrelor, ci și de socializare, de distracție, pentru că totuși să nu uităm că sunt copii o mare parte dintre aceștia. În țara noastră, în România, sunt peste 860.000 de persoane cu dizabilități, iar ultimele cercetări ne spune că ar fi peste 1 milion de persoane, pentru că sunt mulți care nu au încadrare într-un grad de handicap. Și eu zic că pentru populația României este un număr foarte mare și este o categorie vulnerabilă deloc de neglijat la nivel național. Să rămână la fel de frumoși. Frumusețea nu cunoaște diagnostic și niciun diagnostic din lume n-ar trebui să pună bariere în calea fericirii și a normalității. Deci și oamenilor de acasă le transmit să vină să îmbrățișeze un copil care are o dizabilitate care este atipic, pentru că nu a fost alegerea lui să se nască cu asemenea dificultăți în viață. Din 32 de ani de activitate a asociației noastre, noi suntem, existăm, funcționăm și, cum spune Șara Alina, sper și cred că încă 32 de ani de aici încolo vom mai fi, vom mai exista sau cei de după noi. Noi atâția fruturi sunt și atâta jale în casă, privighetori din alte țări, vin doina să ne asculte, la noi sunt cântece și flori și lacrimi multe, multe. Știu ce înseamnă 32 de ani de activitate. Eu și soțul meu, cel care mă îngrijește de vă spun imediat de cât timp, suntem aproape de vârsta organizației dumneavoastră în cuplu. Deci noi avem 31 de ani de căsnicie. Și știu că așa cum fac, poate că nu mi se pare potrivită comparația, dar eu mă gândesc la un parcurs. Dacă nu ne-a fost atât de greu cu o persoană cu handicap în familie, nu știu cum v-a fost dumneavoastră. Tocmai de aceea vă felicit. Eu vin din zona județului Vâlcea. Activez în cadrul asociației de aproximativ 20 de ani. Motivația a fost fiica mea pe care am născut-o cu o parapareză spastică și care a avut nevoie și are nevoie toată viața de recuperare, are nevoie de oameni în jurul ei și mi s-a părut că atunci când eu am găsit mame de la care am învățat și mi-au dat putere să merg mai departe, nu e ușor ca un părinte să afle că are un copil cu dizabilități, am decis și eu la rândul meu să fac același lucru pentru mamele tinere care se confruntă cu aceleași probleme. Fiica mea a urmat această activitate, ea se ocupă de copii, a făcut școală în domeniu și lucrează cu copii, îi plac copiii, la filiala Vâlcea, ea este învățător-educator, va termina și psihologia anul acesta. Se specializează pe lucru cu copii cu dizabilități. Trebuie să ne mulțumim cu puțin și dacă reușim să educăm oamenii din jurul nostru să înțeleagă acești copii și tineri cu dizabilități și să scăpăm de marginalizare, să devină societatea noastră o societate inclusivă. Dar nu este prima oară când particip. Oarecum am căpătat experiență. Este a treia ediție la care particip. Datorită pandemiei nu am mai avut loc gale, însă acum ne bucurăm că au revenit aceste prezentări și
nu sunt singura care se bucură de acestea și cei prezenți în sală. Am simțit că toată lumea a fost plăcut surprinsă. Sper să fi plăcut tuturor și să nu existe și alte, nu știu, dezamăgiri, mai ales din partea filialei în care fac parte. O experiență unică, deși eu am mai participat la astfel de prezentări. Nu este prima oară, am fost, țin minte, la Cluj la un moment dat, acum câțiva ani buni, și mereu am susținut persoanele cu dizabilități. Mi se pare un lucru, nu știu, așa pornit din inimă, nu fac chestia asta ca să mă mândresc pentru ceva, dar pur și simplu asta simt. Și cred că ar trebui fiecare să ne gândim un pic mai mult, pentru că ne-a dat bunul Dumnezeu de toate și atunci cumva trebuie să apreciem sufletul omului, nu neapărat înfățișarea. Toți s-au bucurat și de fapt pentru asta am venit aici. A fost o experiență unică, este și va rămâne întotdeauna o experiență unică, pentru că sunt oameni speciali, oameni cu un suflet minunat, ce de fiecare dată știu să aducă frumosul din viața lor în fața oamenilor și nu neapărat părțile mai puțin frumoase. Prezentarea a fost așa cum i-am dorit. Persoanele cu nevoi speciale au creat o emoție aparte și au dat o notă unică acestei prezentări. A fost o prezentare foarte reușită, nu reușită. Mulțumesc pentru implicare tuturor și cred că e primul pas de a demonstra că vreau să integrez în societate cu tot sufletul pe oamenii din această asociație. Este o asociație cu peste 10 filiale în 10 județe și mi-am propus ca din iarnă, când ne vom elibera un pic cu evenimentele, să merg la fiecare la fiecare filială, să merg în toate centrele lor și să văd ce se întâmplă acolo, pentru că sunt lucruri ce ne vor motiva și ne vor face să ne trezim un pic la realitate. Stau și mă gândesc dacă a fost greu sau a fost ușor. Uitându-mă la astfel de cazuri, îmi dau seama că pentru mine a fost floare la ureche. Dacă o luăm, eu știu, motamo, a fost foarte greu, nu greu. Să pornești fără niciun leu, să începi să construiești un imperiu pe care eu mi-l doresc să-l construiesc și ușor, ușor reușesc de la an la an, este o evoluție, pot spune că a fost greu. Mi-a fost greu, dar crede-mă că niciodată în această viață, chiar primul meu eveniment în domeniu de, în calitate de designer, a fost cu persoanele ce suferă de autism. Așa am început și am continuat după aceea cu persoane cu handicap fizic, persoane care pe parcursul vieții au devenit au ajuns în fotoliu rulant și așa mai departe. Cred că exemplele lor m-au făcut pe mine să fiu mai puternic, mai tare și mai energic. Vreau să îți spun cu toată sinceritatea că o să mă implic și așa cum m-am implicat pe tot parcursul anului trecut, așa o voi face de acum înainte. Vă mulțumesc vouă, celor de la Metropola TV, că știți de fiecare dată să ne aduceți într-o lumină bună și să prezentați ceea ce noi ne dorim să aducem în fața publicului. M-am simțit foarte bine, a fost o seară în care am uitat de toate grijile și problemele mele, nu am venit oriunde, am venit în cadrul unui eveniment organizat de Asociația Persoanelor cu Handicap Fizic și cred că ei în această seară au fost anfitrioni, ei sunt cei mai importanți. Am intrat acolo și am văzut că au început să danseze, să vină, să mă îmbrățișeze, să se fotografieze cu mine. E o bucurie nespusă când știu că pe oamenii aceștia cu probleme am reușit să-i scot puțin din viața de zi cu zi și să le ofer muzica mea și cântecele mele. Mai mult decât atât, am observat că știu versurile pe de rost și asta a însemnat enorm pentru mine.
e bine să facem și lucruri frumoase și să ajutăm atât cât se poate, în așa fel încât să-i faci pe oameni să fie mai buni. Eu cred că spectacolul din această seară a fost un spectacol pe care ei nu o să-l uite niciodată. Ei, unii dintre ei, au fotografiile mele, au autografele mele, eu am mai cântat pentru ei acum 3 ani de zile, 4 ani și m-am simțit la fel de bine. Sunt foarte mulți copii în această asociație care în ani au crescut, au devenit maturi, văd lucrurile altfel astăzi, dar bucuria aceea de a fi împreună cu ei este una imensă. Mai mult decât atât, în biroul meu o să păstrez de astăzi acest titlu de excelență pe care mi l-au dăruit ei și o să mă gândesc la ei mereu și la zâmbetul lor frumos, pentru că ei, de fiecare dată când mă văd, au un zâmbet aparte. Au transmis din emoțiile lor? De fiecare dată când intru pe scenă am emoții, nu contează că sunt la un eveniment de genul acesta sau în sala de spectacol la un concert. Artistul care nu are emoții nu cred că este artist. Desigur că în seara aceasta emoțiile au fost mult mai mari și mai puternice, pentru că nu am cântat oriunde, am cântat pentru niște oameni care aveau nevoie de sprijinul nostru. Sunt și un model pentru noi, pentru oamenii care suntem normali, adică totuși ei au acest handicap și cu toate astea se bucură de viață. Se bucură de viață și sunt fericiți în lumea lor, dar să știi că unii dintre ei sunt extrem de deștepți, au capacități extraordinare, mai ales copiii cu sindromul Down pe care i-am văzut aici în sală, că sunt unii dintre ei, sunt extrem de deștepți. Ei știau momentul de acum 3 ani și ce am cântat eu, adică bucuria pe care ei o trăiesc în momentul acesta, la această manifestare, este una imensă. E onorant să fii prezent la un astfel de eveniment. Aniversarea de 32 de ani nu este doar o cifră, ei se simt tineri. Așa este, mai ales că e un moment aniversar, doresc asociației la mulți ani, să fiți fericiți cu toții, să aveți sărbători liniștite, iar telespectatorilor tăi să aibă un Crăciun colindat de rai luminat și un an nou binecuvântat. Mă bucur pentru că ai venit să relatezi detalii despre acest eveniment. Iubita și frumoasa mea. Nu cred că eu nu știu să continui chestia asta. Tu ești povestea, drag. Nu cred că nu știu. Am că eu făceam impresie artistică, știu cântai. Vali! Știam că cu sărut femeie mâna ta. Sărut femeie ochii tăi. Sau ce? Da, așa era. Atât știam. Dar de ce? Trebuie să aprofundăm capitolul cultură generală Sleș Fuego. E foarte important în dimineața asta. Și trebuie să înveți să dansezi pe piesa asta. Musa este piesa pe care specific? Se dansează la eveniment. Facem neapărat. E un dans de suflet. Și eu vă propun să mergem în continuare în zona emoției, dincolo de materialul pe care tocmai l-am urmărit. E weekend, e duminică, e o zi ceva mai intimă, zic eu. Sâmbata e pentru mai mult dinamism, duminica e cu mai multă liniște. Distracție, bubuială, chestii. Și ne mai gândim și la cele 10 păcate pe care le-am făcut sau nu. Și vă propun și un slow dance în bucătărie, în sufragerie, acolo unde vă aflați, pentru că Red Parliament este alături de noi, Doru Isăroiu, și îl ascultăm chiar acum. Bună dimineața, Doru! Bună dimineața! Bine ai revenit! Bine v-am regăsit! Într-un nou format de weekend, ne bucurăm tare mult că ești alături de noi și știu că poți să fii, pentru că ai avut parte de un sezon intens de evenimente, dar te mai odihnești și tu alături de noi, se pare. Așa este. Chiar am avut fiecare weekend plin, cam din aprilie până încoace. Acum de 2 săptămâni așa stăm și ne odihnim, suntem în pauză și prinde bine puțin odihnă după atâta agitație. Am o mică întrebare. Ia. Eu am o problemă cu analiza pe text. Nu sunt cine ai vrut să fiu. Cât de des crezi că ne imaginăm scenarii de viață, persoane ideale? Și dăm greș. Să fie asta cauza nefericirii noastre? Cred că mereu ne imaginăm lucruri greșite. Da, are dreptate. Foarte des ne imaginăm. Mintea tot timpul își face scenarii, proiectează. Vezi, asta este diferența dintre proiecție și realitate. Mintea de multe ori proiectează și realitatea de cele mai multe ori se dovedește a fi alta.
Și atunci ne trezim, facem un duș rece și încercăm să o luăm din punctul de unde ne dăm seama că realitatea e chiar alta decât proiecția minții. Deci mintea proiectează și realitatea dezamăgește cumva. Dacă n-ai mindset-ul potrivit, că poate să te și surprindă. Hai să zic acum, hai să găsim și concluzia pentru telespectatori, cum putem face să nu mai fim dezamăgiți. Să nu ai așteptări, cred eu. Asta am găsit-o undeva, n-am inventat-o eu, dar eu o pun în practică și e foarte interesant. De ce? Pentru că dacă nu ai așteptări, n-aștepți nimic de la nimeni, niciodată, în orice situație de viață, atunci, de fapt, nimic nu te poate dezamăgi. Sau dezamăgirea e mult mai low. Mică, dar tu te aștepți să mă duc la un film, dăm un exemplu banal, mă aștept să fiu wow și ieși afară, bă, nu prea mi-a plăcut. Dar vezi, dacă n-ai fi avut așteptarea aia și te-ai fi întâlnit cu realitatea crudă, așa cum este ea, cu cele două variante posibile, poate să sau poate să, dar eu sunt ok oricum cu cine sunt și nu-mi schimbă starea de spirit. Da, de multe ori în relații, cred că lucrurile sunt puțin diferite, nu e ca la un film. Acolo vrei, nu vrei, îți cam faci niște filme așa. Toată lumea își face filme, despre asta este vorba, dar toată lumea are așteptări de la celălalt. Mă așteptam să-mi aducă flori, mă așteptam să mă sune, mă așteptam să-mi dea un SMS și nu s-a întâmplat nimic din toate astea. Și ești dezamăgit. Dar dacă eu n-am nicio așteptare, uite, eu n-aștept nimic de la tine. Nimic. Iau lucrurile așa cum sunt. Nu mai pot fi dezamăgit. Într-adevăr, cred că asta e varianta câștigătoare. Știm e că... frumoasă teoria, e mai greu cu practica, dar vă doresc mult succes, dragi telespectatori. Foarte greu. E duminică, poate avem ceva timp la dispoziție să magazinăm informația, da, și să punem în practică de luni, că așa ne place nouă, de luni fac asta. Da, să știi că și eu le-am învățat de-a lungul vieții, adică și eu am trecut prin multe experiențe și vi le zic chiar din experiența mea de viață. Să știi că funcționează povestea. Eu mai știu că tu ești un artist liniștit. Da. Și dincolo de agitația de pe scenă, duminicile cum ți le petreci? Care ai vreun ritual de relaxare? Nu, eu am două zile în care îmi închid telefon duminică și luni. Pentru că după un weekend agitat, vine sâmbătă, știi tu prea bine cum este, am nevoie de două zile să-mi revin. De-abia marți, așa, parcă mă dezmorțesc și încep să funcționez. Deci duminica, ce să zic, telefonul cam pe silent, liniște, un film, relaxare totală, o plimbare în parc. Da, și par foarte sănătos, dar și greu în același timp. Este un pic. Nu ți-a fost greu prima dată când ai făcut desprinderea asta de telefon? Mi-l pun pe silent. Da, urgențele trec. Exact. Deci nu-l arunci în sertar. Da, uite, dai dreptate, am un prieten, am fost de curând în Târgu Mureș într-o vizită și zice, hai să ne plimbăm prin pădure, avem un loc foarte frumos și zice, fii atent, lăsăm telefoanele în mașină două ore. Zic, ai nebunit, panică, cum adică să-mi las telefonul? Vrem să respirăm aer curat, să nu ne bâzie nimeni. Și am lăsat telefoanele în mașină și după 5 minute eram, bă, câte ceasă? Nu cred. Da. Instagram, wow. Mesaj, cineva? Da, deci suntem mega dependenți de telefon. Așa dar e. Nu realizăm decât, uite, într-un joc din ăsta. Pentru că am fost atentă la versurile melodiei pe care ai cântat-o mai devreme, am fiu și mai atentă la versurile următoarei melodii, îndrăgostit de prietena ta. E o situație un pic tricky, dificilă. Vezi, este textul puțin tupeist și șocant, dar am vrut să tragem atenția și chiar s-a întâmplat odată și situația asta de viață. Este rară, dar se întâmplă. Hai. Da, ce vreau să vă zic? Urmează sfârșit de an, vin sărbătorile. Vreau să le zic telespectatorilor voștri că ne găsesc de Revelion la Velvet, o zona Tei. Avem o petrecere mare, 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 cu muzică de mai multe genuri, DJ și mâncărică bună, bună. Vă așteptăm acolo de Revelion. Și sărbători fericite dacă nu ne mai vedem până atunci. Iar la anul am pregătit deja o piesă nouă, avem o să o lansăm. Red Parlament revine primăvară cu o piesă mișto, ritmată, de vară, fresh. O să venim și la voi să prezentăm piesa. Abia așteptăm. Eu sunt convinsă că ne mai vede până în sărbători. Sigur, poate, sigur. Mai facem. Și pe această cale mulțumim că astăzi ai fost alături de noi. Mulțumim. Înainte să ne luăm de tot, la revedere, da. Te lăsăm pe tine să interpretezi această melodie și să-i mai pui o dată pe cei de acasă pe gânduri. Așa vom face. Bine. Bine. Mulțumim tare mult. Zi frumoasă. Okay. La fel, la fel. Dar am un secret și eu.
Sunt îndrăgostit până peste cap. Sunt nebunit, nu mai dor noaptea. Hai te rog, stai jos, că vreau să-ți spun ceva. Sunt îndrăgostit de fapt de prietena ta. Sunt îndrăgostit până peste cap. Sunt nebunit, nu mai dor noaptea. Hai te rog, stai jos, că vreau să-ți spun ceva. Sunt îndrăgostit de fapt de prietena ta. După un moment muzical avem nevoie și de informare, așa că o să coborăm puțin cu picioarele pe pământ, dar cu ochii către stele. Ai văzut-o pe Olivia cum făcea ieri cum trăgea ea de sus acolo astrele. Exact, venea cu astrele și ne le aduce nouă în această dimineață să ne povestească despre ziua de astăzi, cumva și în pregătire pentru ziua de mâine, deci să o ascultăm. Bună dimineața! Berbecii au parte de o zi perfectă de petrecut în familie. Este și o tradiție a zilei de duminică să stai cât mai mult în compania celor dragi. Și dacă se lasă și cu o masă îmbelșugată, cu atât mai bine. Taurii sunt comunicativi azi, dar și la ei comunicarea de la suflet la suflet se întâmplă tot în familie. Cei care au frați sau surori reușesc să își spună acele lucruri pe care le-au amânat până acum. Geminii se gândesc să facă schimbări ce țin de carieră și viața profesională. Sunt mai multe motive implicate, unele chiar financiare. Și cu toate astea se lasă greu mutați în altă parte. Racii și-au timp de gândire, chiar pot să plece într-o vacanță sau într-o călătorie gen pelerinaj. Cu alte cuvinte, pot alege să meargă într-o țară îndepărtată. Leii se simt obosiți de chestiuni de familie care trenează deja de prea multă vreme și parcă nu se lasă rezolvate. Și nici nu se vor rezolva până când nativii lei nu iau o decizie. Fecioarele sunt împărțite în multe direcții și prea mult timp nu mai pot să le țină pe toate în picioare. Și ele au nevoie să decidă ce e cu adevărat prioritar și ce nu. Balanțele se impun azi mai mult decât de obicei. Poate unde este weekend și vor să simtă că mai au autoritatea de altă dată, așa că fac un mic test în familie. Scorpionii sunt în centrul atenției, deși nu este una din pozițiile lor preferate. Lor le place să stea mai în umbră și mai mult să observe decât să fie observați. Pentru săgetători este o zi foarte bună pentru odihnă. De felul lor, sunt plini de energie, dar chiar și ei au nevoie de zile în care să-și încarce bateriile. Capricornii au și ei parte de o zi foarte frumoasă dacă au familia în jur. Copiii sunt cei care aduc veselia la masă, dar și provocarea de a-i scoate pe toți cei mari pe terenul de joacă. Vărsătorii ies din casă, poate merg în vizită la un prieten unde încearcă un joc nou, poate online. În febra discuțiilor e bine să nu exagereze nici cu mâncarea, nici cu vinul. Peștii au intuiție, inspirație și mulți nativi se pot regăsi acum într-o fază creativă. Astfel, ei se lasă purtați de vocea interioară și pun în formă orice le furnizează imaginația. Dacă vreți să aflați mai multe din lumea astrelor, accesați contul de Facebook Astrolog Mihaela Totir. Neică cu mândruțe multe joacă sârba înainte
și la stânga și la dreapta, pe-a ta mândră s-o dai gata. Neică cu mândruțe multe joacă, sârba înainte. Și la stânga și la dreapta, pe-a ta mândră s-o dai gata. Neicuță, nu te lăsa, asta este sârba ta. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. Când vii la horă în sat, tu bași mândrele în păcat. Ai lipici la dragoste, să păcești mândruțele. Și când vii la horă în sat, tu bași mândrele în păcat. Ai lipici la dragoste, să păcești mândruțele. Neicuță, nu te lăsa, asta este sârba ta. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. De mândre ești răsfățat, ești cel mai frumos băiat. Dar ca mândra ta nu-i una, joacă-o să se mire lumea. De mândre ești răsfățat, ești cel mai frumos băiat. Dar ca mândra ta nu-i una, joacă-o să se mire lumea. Neicuță, nu te lăsa, asta este sârba ta. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. Joacă-o bine pe mândra, că e tânără și vrea. Că dacă nu i-o plăcea, vine altul și ți-o ia. Bună dimineața, bună dimineața! Dragă! Bine, bine, exact! Bună dimineața, bună dimineața! Mândruțe! Mulțumesc frumos de invitație, în primul rând, mi-era taledor de voi. E, mai și sunt așa feciori de ăștia de doroban sau feciori de la sate cu mai multe mândruțe, dar e bine și așa, că mai bine îți trăiești viața și mai multe mândruțe, nu? În tinerețe decât la bătrânețe, să-ți faci familia, soția să sufere. Exact. Dar fiecare nu se așează niciodată. Doamne ferește, atunci e o problemă. Dacă nu te așezi niciodată, clar, acolo e o problemă. Sunt și astfel de caractere. Știu ei mai bine de ce. De ce arătați spre mine? Știu ei de ce, adică... N-am zis nimic. Nu, George vorbea la modul general. Exact. La modul general. Ce finuță este Ornela. Am încercat să te scot. Cum ești? Uite, e o zi de duminică frumoasă în care te alături matinalului. Cum a fost sezonul acesta? Mai e evenimente în perioada asta? Draga mea, sunt foarte bine. A fost un sezon minunat. Dar vă știți că eu sunt și foarte pozitivă și atunci atrag numai lucruri faine, numai lucruri frumoase în viața mea. Sunt puțin cam obosită, dar nu mă plâng. Nu mă plâng. Ești într-o pauză acum sau în continuare mergi la evenimente? Trebuie să mai luăm și o pauză. Trebuie să mai luăm și o pauză, că exact. Trebuie să ne mai vedem și despre tu nostru. Nu doar muncă, că nu luăm nimic cu noi. Așa eu zic așa e. Că dacă avem o casă, avem o mașină și ce mânca, suntem și sănătoși, suntem cei mai bogați. Dar în primul rând că suntem sănătoși. Asta înseamnă că suntem cei mai bogați. Că sunt oameni care sunt bolnavi și au averii poate mai mari ca ale noastre și nu sunt deloc fericiți. Așa că sănătatea și aici să ai liniște în suflet e cel mai minunat. Dacă mai ai și iubire în viața ta, atunci ești chiar cel mai norocos. Bine punctat, bine punctat, așa este. Iubirea este totul și e cel mai frumos să iubești și să știi că ești iubit. Cred că e cea mai mare binecuvântare să ai sufletul pereche acolo care să te susțină, chiar dacă doar din umbră așa, să ai
părinții care să-ți fie alături, frații, și eu chiar mă consider norocoasă din acest punct de vedere, că de micuță, de când mă știu, familia mea m-a susținut și le mulțumesc din suflet pe această cale, să știți că se uită la voi și ei vă admiră foarte mult. E frumos, mulțumim tare mult! Noi vrem să spunem și la mulți ani, pentru că știm că ai avut o aniversare recentă. Asta, dacă mă las așa, mă devin emotivă, am emoții, să știți. Întotdeauna când vine vorba de familia mea, sunt foarte emotivă, mă sensibilizez foarte tare. Mulțumesc din suflet. Doamne ajută la toată lumea să se iubească cu adevărat și să fie cât mai puține divorțuri. Adică oamenii să divorțeze doar în momentul în care chiar nu mai este nimic de făcut. Să încerce să repare... Becul nu se schimbe casa. Asta exact, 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 exact. Uite, o să iau și acum de la voi vorba asta, chiar așa este. Mulțumesc din suflet. Cum ai descrie primul an de căsătorie pe care l-ai aniversat? Care ar fi câteva cuvinte așa pe care le-ai presăra în povestea ta? Uite, avem și câteva imagini în dimineața asta ca să te sensibilizăm și mai tare. Da. Păi ați reușit, să știți, să mă sensibilizați. Dragilor, să știți că a fost cel mai minunat și cel mai frumos an din viața mea și mulțumesc Bunului Dumnezeu. O mare binecuvântare. Așa pot să descriu. Foarte frumoasă ai fost, mireasă. Mi-a plăcut tare mult și în momentul în care ai venit. Simplu. Atunci... Eu mulțumesc că am ales ceva cât mai simplu, clasic. Da, păi acolo așa a avut loc evenimentul nostru. Noi amândoi suntem din Gorj, suntem din Târgu Jiu, mai bine zis, din orașul lui Brâncuș și... am decis să facem acolo, să ne vadă și bunicile mele, pentru că ele, Doamne ajută, încă trăiesc, bunicii din păcate nu mai trăiesc și am vrut să le fac o bucurie, am vrut să mă vadă și ele. Exact, exact. Și noi chiar ne-am dorit să fie, ne fie alături prietenii de suflet, prietenii cei mai apropiați și, bineînțeles, familia. Noi suntem așa mai modești, mai simpli, nu ne prea place fala, suntem așa mai în discreție, așa ne simțim noi bine. Și atunci am ales acasă. Păi unde este cel mai frumos și cel mai bine? Acasă. Într-adevăr. Cu persoane care contează, nu cu persoane exact. Care știu că în ziua anunții miresele care sunt talentate n-ar trebui să cânte, dar... Ai ocazia să ții revanș aici la noi la matinal, pentru că te invităm să ne mai cânti în dimineața asta și nouă și celor de acasă. Cu tot dragul. Auzi lăutarii cum mai cântă, vrem și noi să-i auzim în dimineața asta, Ornela. Cu mare drag, mulțumesc din suflet. Și noi mulțumim. Fericit, că frumos băiat și norare, și la șoc cu soacra mare, lumea a ieșit să-i vadă satul, că și-a însurat băiatul. Să ciornim paharele, să trăiască mirele, și mireasa să trăiască, fericit să se iubească. Thank you.
Ionela, îți mulțumim tare, tare mult pentru prezența în emisiunea de astăzi. Ai constatat că Vali nu știe să danseze foarte bine și noi ne propunem să învețe el pașii. Eu sunt cu șprițul la petrecer. Eu îți promit că până data viitoare, când mai vii la noi, Vali știe să danseze așa cum trebuie. Mulțumesc, ok. Deja data viitoare te iau la horă, la sârbă, ce-o fi, da? Așa va, așa. Fii atent că nu stai. Mulțumim tare mult, Ornella. Cu drag, eu vă mulțumesc. O după-amiază minunată. Vă iubesc. Doamne ajută. Doamne ajută. Mulțumesc din suflet. Doamnelor și domnilor, luăm și o scurtă pauză de publicitate. În care Georgia poate o să mă învețe niște pași. Cu siguranță, nu poate. Fiți fără nicio grijă. Revenim imediat.